M-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Pare rău că n-am mai filmat de mult, pentru că am avut treburi. Și haideți să începem aici, să ne jucăm. Mamă, ce ofertă bună! Hai de capul meu! Dar n-am card. N-am card. Da. Să spuneți, adică faceți multe gesturi și dacă aveți TikTok sau Messenger, înscrieți ca să vă fac gest opening. Peste 20 de gesturi trebuie. No, și cam tot am vrut să vă spun eu, că nu pică cam nimic. Am rămas tot cu numele ăsta și nașpa normal. Deci, haide să ne jucăm. Cam așa, un scurt. Trebuie să dau televizor încet. Bun. Atâta vreau să vă spun. Să înscrieți în comentarii dacă vreți să-mi dați contul ca să aveți, să vă fac chest opening, adică strângeți o 20 de chesturi sau peste 20 și eu o să le deschid să vedem dacă pică ceva în toți care vreau să fac. Da, e mie, după aia să vedem. Nu contează câte trofee. Trebuie să aveți 0 trofee. Pentru că o să vă deschid că nu contează. Dar să aveți peste 20. Să cam eu am vrut să fac pe Nulz Brawl. Dar din păcate l-am dezinstalat, dar mi s-a salvat. Ceea ce mă enervează. Să fac și cu Nulz Brawl și cu Rebrawler, adică lor beta. Că le-am descărcat pe tot eu. Să fac și tutorial, că vreți. N-a pierde meciul ăsta pe care? Sigur, și nu putem să fac. Nu, pe ce să le fac? Bun, și cam atât a fost. Eu v-am dat doar un anunț, ca să știți. Să faceți cam așa un chest opening. Cam așa. Să fie lung, adică stai să vă arăt exemplu. Cum ar veni de la 30 până la 60 sau până la 50. Bun, și cam atât a fost ca acest episod. Eu am fost Andrei, ne vedem data viitoare. Pa, pa!